Scopul workshop-ului astăzi să fie puțin conversațional în ceea ce ține, să înțeleg mai mult despre care e feedback-ul din perspectiva voastră, care sunt oarecare probleme pe care le vedeți voi în ceea ce ține de negocieri și sper că din perspectiva experienței mele să vă pot spune ceva util și încerc să personalizez conversația pentru că puteam să vin cu un standard foarte generic în ceea ce ține de o companie mare negociind cu o altă companie mare, însă considerând de audiența pe care o avem astăzi, e important să adaptăm în ceea ce ține și de asta va fi foarte dinamic în ceea ce ține de conversație, de asta feel free to ask questions. În ceea ce ține de limbă, eu posibil aș face puțin switch din limba engleză în limba română, de ce că operez în limba engleză la moment și toată viața mea de când am lucrat, am operat în limba engleză. Deci câteodată am niște terminologii care mi-e mai ușor să mă exprim în limba engleză și prezentarea va fi în limba engleză, însă conversațiile putem să le avem în ambele limbi, așa că sunt disponibilă în ambele. Așa că în ceea ce ține de experiența mea, la moment sunt Commercial Executive la Microsoft, fac asta deja de 2 ani jumate, în ceea ce ține de rolul meu de zi, lucrez cu clienții Microsoft în ceea ce ține de negocierea de zi a contractelor directe cu noi. Lucrez direct cu Legal Counsel sau cu Procurement, în ceea ce ține cum să avem un win-win scenario și asta mă mai referi în ceea ce ține de prezentarea mea mai târziu. În ceea ce ține de commercials și deal negotiations. Și înainte de asta am fost în vânzări, tot la Microsoft, însă am avut o industrie puțin mai diferită. Mă focusam cu clienții din retail, travel și domeniul hospitalier. Acolo vindeam produsul de Customer Relation Management și aș spune că e un domeniu destul de vast în ceea ce ține de soluția dată și am avut careva bariere în ceea ce ține de când clientul îți spune nu sau când partea de negociator îți spune nu, că nu vreau. Și asta m-a făcut așa, adică mai entuziasmată de elementul ăsta de negociere și de ce e important să negociez un deal foarte eficient. Și experiența mea la Microsoft, pretty much am fost deja de 6 ani acolo și am avut diferite poziții din sales. Și sper că, da, adică voi fi available după și adică dacă aveți careva întrebări în ceea ce țin de experiența mea, sunt foarte bucuroasă să vă răspund la întrebări. În ceea ce ține de agenda de astăzi, workshopul de astăzi va fi focusat pe un framework, ceea ce ține ca un ghid, pentru că negocierile pot fi foarte diferite, din perspectiv cultural tot, pentru că abordăm negocierile foarte diferite în diferite țări. Însă eu sper că după sesiunea de astăzi veți avea o indicație în ceea ce ține de cum puteți să abordați, nu științific, dar puțin mai structurat o negociere. Adică ce e important să știți într-o negociere și deja pe bază de asta puteți să influențați. Pentru că negocierea e foarte fluidă și puteți să o abordați în diferite opțiuni. Apoi vom face un mic exercițiu în care e posibil mai puțin ca o reflecție în ceea ce ține de care sunt unele interese pentru voi, în ceea ce ține de negociere și vom discuta despre un concept care se numește BATNA, care se traduce din engleză e Best Alternative to Negotiated Agreement, cea mai bună alternativă pentru un agreement negociat, care e un termen prezent în negociere, în special când ai dificultăți în ceea ce ține de a găsi un consensus în discuții. După asta vom discuta mai mult despre procesul, cum te prepari pentru o negociere, cum discuți, cum o concluzi și care e importanța, adică într-o crearea unei opțiuni, când oferi o ofertă unui client sau unui fondator, spre exemplu. Și după asta vom avea niște întrebări, Q&A și deja sunt niște oferte frumoase în ceea ce ține de partenerii noștri.
În ceea ce ține de care sunt unele challenge-uri, aș fi vrut să vă întreb din audiență și eu cred că voi spune, în ceea ce ține de timp, că sunt conscious of time, să-mi spuneți și eu am să le spun out loud și am să le scriu aici și eu sper că în timpul sesiunii le vom aborda în comunicare. Așa că dacă aveți careva sugestii, care sunt unele probleme în negociere pe care voi le vedeți și ați vrea puțin să le discutați astăzi. Da. Deci, evident, într-o negociere, mereu vrei să primești cele mai bune condiții, dar nu vrei să îndoi prea tare ca să nu creangă ce pe care șezi, să zicem așa. Deci, cum să găsești balanță, cum să știi unde să te oprești. Cred că acestea sunt principalele întrebări. Ras, nu lucrează. Nu, dar tu acolo nu trebuie lucrează foarte bine. Da. Altcineva? Nu, că asta e pentru video. Trebuie. Ideea mea cred că se referă la un pic și la prima idee, să obții o soluție win-win. Scenariul de win-win, eu cred că e foarte dificil să-l obții într-o negociere. Da, ok. Cam asta. Nu, tot să ne focusăm la... Eu cred că conversația noastră când a să fie despre BATNA a să fie foarte interesant, pentru că eu cred că asta e conceptul care e best agreement to discuss negotiation, essentially. Cred că una din provocări este, de fapt, inflexibilitatea partenerului, adică care stabilește exact ce anume vrea și nu este dispus să ofere careva concesii. Și atunci aici provocarea este cum să găsești acele tehnici ca să-l faci să înțeleagă că de fapt este necesar să fii un pic mai flexibil ca să fie o tranzacție convenabilă ambelor părți. Pentru a obține un acord win-win, îmi pare că e important să înțelegi necesitățile celelalte părți și asta poate fi o provocare, să înțelegi necesitățile celelalte părți atunci când poate nu e suficient de deschisă la început pentru a-și expune foarte clar necesitățile. O să rămân aici. Întrebarea care poate să pară mai puțin serioasă, dar de fapt este una serioasă. E ok în negocieri să mixezi argumentele cu un pic de alcool? Asta este întrebarea, deci pentru toți. Aș spune că independență de unde are ce fel de negociere faceți? Negocieri de afaceri, dar sunt exemple și pozitive și negative. Am să vorbim despre un concept care se numește legitimacy și care e around ethics și deja decideți voi în ceea ce ține de relația voastră, dar nu știu, n-a să-l pun așa pe listă, că știți cum suntem registrați, dar... În categoria aspecte culturale. Da, aspecte culturale, da. Eu tot sunt de acord cu colegii mei doi, eu le spun mai mult butoanele clientului. Da? Butoanele în win-win, foarte bine el lucrează dacă tu îi afli butoanele clientului și atunci poți să manevrezi cumva în direcția ta. Alta ar fi că trebuie să fii foarte creativ. Deci creativitatea asta cred că în primul rând când te pregătești pentru o convorbire sau pentru un dialog cu clientul și improvizația. Creativitatea și improvizația asta sunt neapărat. Eu scriu creativitatea din ambele părți. Că să nu fiți numai voi creativi, dar și ceilalți părți. Da. Eu obișnuiesc să fac negocieri la evente fizice, deci interacționez cu oamenii direct. Și uneori intru în flow state-ul ăsta, când mi-e ușor să comunic și trec de la persoană și vorbesc cu multe persoane. Dar uneori flow-ul ăsta dispare și apare anxietatea asta. Deci, înainte de procesul de cum intru într-un workflow pozitiv și productiv de negocieri.
Eu îmi spun pregătire, pentru că asta e key, pentru ca să fii pozitiv, să fii încrezut în tine când vorbești și asta să facem. Careva alte? Pentru că, sincer, da, adică înțeleg deja audiența, știi despre win-win, situațiile astea, așa că da, adică putem să dezvoltăm subiectul mai mult. Mulțumesc. Să iau asta. Deci, să începem. Mulți au spus că negociază zi de zi. Da, negotiation is an act that you do it on a daily basis. Mereu negociați. Însă, când într-adevăr aveți o negociere în ceea ce ține oficială, hai să spunem, în care într-adevăr e important să ramificați care e vânzarea și care e negocierea. Pentru că, de obicei, din perspectiva mea, spre exemplu, când lucrez cu o echipă, că lucrez cu o echipă de vânzători care încearcă să vândă soluția noastră. Și ei vin la noi și noi trebuie să ne ducem să negociem. Chestia care că eu nu mă duc în negocieri pentru că nu e nimic de negociat încă, că vânzătorii nu au vândut încă produsul. Și vânzarea poate să fie puțin așa mai debatable în ceea ce ține, dar e important ca valoarea produsului să fie vizibilă clientului, ca voi să puteți intra în negocieri. Pentru că dacă clientul nu vede valoarea, n-ai ce negocia. Adică poți să-i spui totul posibil, dar nu e prioritate pentru client și adică nu vor avea putere, dar și voi veți ezita în ceea ce ține de forțele pe care le depuneți în negociere. Și asta e destul de important și le spun, adică e un, n-aș spune că e greșeală, dar e un misconception în ceea ce ține de vânzări și negocieri, pentru că de obicei ele necesită puțin lucru înainte ca să intrați în procesul ăsta de negocieri, pentru că procesul, când am să explorăm mai târziu, procesul de negocieri poate să fie destul de in-depth în ceea ce ține de research-ul pe care voi îl faceți, de comunicările pe care voi le faceți și câteodată poate să fie foarte staged în ceea ce ține că tactic. Pentru că puteți face unele pasuri la un anumit motiv, pentru că e ca un teatru, dacă sincer, așa să mă iau asta, pentru că nu sunteți voi încercați ca un exercițiu să înțelegeți care e dinamica dintre voi și dintre counterpart-ul cu care voi aveți negociați. Și voi v-ați referit deja, și adică e bine că deja cunoașteți win-win, win-lose. Win-win, asta e scenariul în care noi toți vrem să fim, în care ambele părți câștigă. Câteodată este motive în care este și win-lose. Motivul din care e win-lose e de obicei că one party has power over another one. Și noi am să vorbim de conceptul power, pentru că e important să înțelegeți și să definiți care e puterea acelui negociator cu voi, care e puterea asupra voastră și care e valoarea voastră. Adică, și atunci valoarea voastră intră în play, în ceea ce ține de asta. Trust and building relationship, key la tot, poate și cu alcool, poate și cu fără, dar în ceea ce ține de crearea acestui sistem de încredere în ceea ce ține de clienții voștri, e foarte important să aveți această relație. Și deja am menționat emotional intelligence, ethics și constraints. E foarte important să știți care sunt limitele voastre, pentru că trebuie să fim realiști în ceea ce ține care va fi end goal-ul nostru și asta e important să înțelegeți limitele. Încă am menționat și deal crafting. Tot e important să puneți atenție la acest element și e foarte dinamic, dar ne vom referi mai târziu la unele concepte care când formulați voi structurați un deal, e foarte important să dați to consider how you will land your first offer. Pentru că după ce pui prima ofertă, nu poți să o retragi. Și deja ai făcut un impact asupra clientului, în perspectiva mea, și el deja așteaptă mai mult. El n-a să așteaptă mai puțin. Și independență cum formulați voi oferta. Spre exemplu, în ceea ce ține de preț, de obicei, s-a făcut un studiu în care se spunea că cifrele care nu sunt, de exemplu, când dați un discount de 10% sau dacă îi dați un client un discount de 9,5% sau 10,5%, acele discounturi de 0,5 vor fi reflectate cu mult mai diferit decât 10, pentru că clientul va crede că voi ați pus un oarecare gând asupra acestei negocieri. Și asta a fost demonstrat și prin
a fost un research cu Uber, în care cred că și la Ian Taxi, când e demand is high, este un surge oarecare. Și este surge de 1.7, 2 sau 2.1. Și ei au făcut un assessment și oamenii au fost mai preponderenți, mai responsive în ceea ce ține de un surge de 1.7, 2.1, decât să iei unul de 2.0. În sens că ei se gândeau că, din perspectiva de preț, ei cred că ei au o ofertă mai bună decât un număr direct. Și, adică, asta e din perspectiva numerologică și psihologică, că eu cred că negocierile asta e ceva și psihologic, nu numai științific. Da. Cu constraints, ai menționat limite. Da. Cum adică? Să nu mai mult decât un număr anumit? Și asta probabil e unde te oprești, adică care în situație în care tu vei pierde prea mult în negocierea asta, pentru că este oarecare limită în produsul tău, în ofertele tale, care îți vor da valoare. Și esențial, câteodată nu vrei să dai gratis și să pierzi serviciile tale în ceea ce ține. Și cum e mai mult de genul constraints, limite cum să iei valoare, limit to get value out of it. Și, cum am mai referit, în ceea ce ține de o viziune, în ceea ce ține cum puteți să navigați negocierea mai efectiv și puțin mai structurat, aș spune, nu rațional, că e rațional oricum. Dar sunt 7 elemente care se spune din ceea ce ține, care entail the negotiation. Și eu am un slide mai mare. După asta eu am să vă dau, am să fac share la aceste slide-uri toate, și adică vă puteți să le vedeți. În ceea ce ține de elementele, ele joacă într-un unison. Și cum vedeți, sunt foarte multe arrows și ele toate sunt interdependent în ceea ce ține de cum colaborează între ele. One thing is important, that in the center, interest, option and legitimacy, they represent our circle of value. Asta e elementul în care voi trebuie să cum voi demonstrați valoarea clientului vostru și în care voi trebuie să vă focusați în ceea ce ține de preparation. Pentru că asta e foarte important, care va aduce în ceea ce ține, da, commitments, if no alternatives, care sunt alternativele. Și în ceea ce ține de alternative, aici Batna joacă festa. Cum am spus, relația și comunicarea e foarte at the center of everything, and it's very important for you to develop those. Și în ceea ce ține de, dacă aveți ceva întrebări de structură, de framework-ul acesta. Da, puteți. Da, este o oportunitate să întrebați și la sfârșit, dar puteți să mă întrebați. Dacă ceva nu e clar, conștient că vorbesc în două limbi 1 la 1, dar vreau să încerc să-l fac în română tot. Așa că da, mă întrebați dacă ceva aveți. Bună întrebare. N-aș spune că ele sunt ceva care sunt influențați puțin mai extern. Da, ele oricum sunt de valoare. Eu n-aș spune că comunicarea nu intră în valoare, dar din perspectiva de framework-ul ăsta, interest, option and legitimacy, ele intră în ceea ce ține cum voi vă definiți valoarea voastră în ceea ce ține de ofertă și din ceea ce ține de oferta percepută de partea cu care negociați. În cazul ăsta, legitimacy, asta s-ar în vedere cât e de sigură în soluția ta? Cât e sigur produsul tău? Da, și legitimacy, asta să fie foarte, e în limba engleză. Am să încerc să abordez și în limba română, însă chestia că am dat și niște exemple în ceea ce ține cum puteți vă gândiți la fiecare element, însă da, legitimacy e de genul ceva standarde etice, legal requirements, industry norms. Spre exemplu, în negocieri care amele comerciale, de obicei sunt și legal counsel care vin în ceea ce ține de ownership of their affiliates, spre exemplu, care e un requirement destul de mare în care când o companie au mai multe afiliate, în ceea ce ține, e important ca să aibă
control over 50%. Și noi, spre exemplu, câteodată ei nu sunt confortabili în ceea ce țin de asta și încerc să negocieze un change de legal terms. Și asta tot e important să înțelegeți care e fondarea în ceea ce ține de from a legal perspective. Și a spune că în ceea ce ține de când discutați cu clienții într-o oarecare negociere și chiar și înainte să înceapă negocierea, chiar când analizați o ofertă pe care o opuneți, e important să definiți interesele și opțiunile. Pentru că asta e eficient, asta vă dă creativitatea pe care enable to be more creative in this because you will be sure about your interest and options. Pentru că aș spune că asta e fondația și în conversații mereu asta va fi cum you will become more relevant to the other party and they will take you essentially seriously because you are interested about their interest. Și un concept foarte interesant este care e diferența dintre poziții și interest. Un interes ar fi când un client vă spune eu vreau 50% discount și asta ar fi poziția, asta nu ar fi un interes sau nu ar fi o opțiune. E important ca să definești cum, de ce. Pentru că în negociere cel mai important e să fii curios și să întrebi de ce. Pentru că marea majoritate a timpurilor oamenii all the parties will give you a short answer, no, I don't want this. Why? I want 20% discount. Why do you want specifically 20% discount? Why do you not want 21? Why do you not want 19? Pentru că e important să înțelegi, pentru că ei au un oarecare motiv. Da, câteodată ar putea spune, I will improvise and I will give a number and then maybe they will match my cost. But in reality, with high-stake negotiations, people really think about the way how they place an ask. And it's mainly because it's either related to budget, it's related to available budget, or also, for example, when engaging with procurement, they are really trying to save cost, and their job is to save cost. Like they don't get certain bonuses because they don't get cost. So it's very important to understand that you kind of want to work with them to understand how they can get their bonus, but then also you don't give too much discount because it's in their interest it's in their job to actually reduce the value of the contract. So that will apply on a daily basis. You have to understand. Same with legal. Legal, for example, from a Microsoft perspective, we never change contracts because we are a very large organization and for us it's very hard to adapt contracts specifically to clients when we have such a big pool. So when legal comes to us with clarification, it's very important that we give them the time of the day for them to explain to us why it's important for them, and we will be able to clarify them over the call. But in reality, we will never change their contracts because it's something that we don't do. So that's one of the things that it's very important to understand, that why someone is telling you that they want this, because that will be the key, and that will create that dialogul deschis, pentru că veți fi curioși în ceea ce ține că de ce doriți acest discount, de ce doriți acest termen sau de ce, sunt multe elemente în ceea ce ține de negociere. Și asta se referă și la vânzare, nu numai la negociere. Da, adică conceptul de ce și e important în oricare situație și adică asking why is very, very important. Și acum, dacă pot să dau niște foi. Dacă aveți și laptopul e ok sau dacă puteți în gând. Oricare chestie, an exercise I wanted to do because I didn't want to come with a role play for like that will not be relevant for this audience and kind of a generic one for you to practice certain things that might not be applicable to you. I wanted to make an exercise in relation to your own needs, and you don't have to share with them if you don't want to. But I was thinking, if you have an upcoming negotiation, dacă aveți o negociere în care vine, poate fi și personală, poate fi și profesională,
Vom petrece vreo 5 minute, 5-10 minute, în ceea ce ține de understanding your interests și folosiți câteva timp să înțelegeți care sunt interesele voastre în ceea ce ține de negocierea asta și care sunt potențialele opțiuni. Dacă doriți, putem să le scriem, să le discutăm după, it's up to you, dar aș fi vrut ca eu pot să întorc înapoi în ceea ce ține de framework-ul, ca voi să aveți ca exemplu și putem să petrecem 5-10 minute să vă gândiți personal în ceea ce ține care sunt interesele voastre. În general, identificarea necesităților celelalte părți e direct proporțională cu cât de bine o cunoști cealaltă parte. Desigur, poți să faci comunicare, dar la un moment dat, eu susțin colegul precedent că când începi, oricum pornești de la niște prezumții. Da. Care, sigur că trebuie verificate la un moment dat. Dar când ai o idee, te gândești, uite, asta ar fi bun pentru nișa asta de oameni. Și asta e o prezumție care urmează să fie clarificată. Da. Și în exercițiu, dacă ne întoarcem la exercițiu, eu mi-am dat seama că pot să fac identificarea la necesități și a lor și ale mele în măsura în care cunosc, sunt implicat în business-ul corespunzător sau am avut experiența mai înainte cu ei. Deci asta a fost insight-ul meu. Mersi. Dar o întrebare, dar faceți așa mereu când vă pregătiți de o conversare, adică puneți timp aside și discuss all the interests and options? Aș spune că din perspectiva pregătirii e important, în special când deja ai relație, nu când încerci de la început. Pentru că când încerci de la început, cum a spus colegul înainte, e important să fie discovery, pentru că în ceea ce ține de discovery e cel mai important. Dar asta deja e parte de sales, nu e de negociere. Și adică n-ai spune că negociezi pe bază de asta, dar trebuie să vinzi produsul corect ca să ai insight-urile pentru negociere. Asta se duce la primul punct pe care eu l-am menționat la începutul sesiunii, sales versus negotiation. Trebuie de înțeles cât noi vindem până când putem să negociem. Studiind piața și văzând care este situația pe piață și vii la negociere cu o persoană și propui, asculți oponentul, care este răspunsul, și încerci să scazi plafonul de preț. Și dacă peste o perioadă acceptă, înseamnă că se poate de mai scăzut. Nu știu, astăzi am dus tratative cu niște chinezi, mi-a fost foarte straniu că mă grăbeau. Haide, transferă. Păi, și nu știu ce tactică au luat-o. Și poate... Păi da, și eu am spus, am miros o fraudă. Da, asta pentru că mai puțin informații, că voi nu știți de unde vin chinezii și ce vreau să facă ei și nu, adică în sens că conceptul e de când timpul te presează și asta e un concept foarte important, deadline-ul, pentru că este un element în care timpul, dacă tu dai o ofertă, a time-bound offer, o ofertă cu deadline și aveți o limită oarecare până ce e în execuție. Și de asta e important, când ai mai puțin timp, ești mai mult stresat de ce că tu trebuie să atingi scopul oarecare și fără informații, deadline-ul e destul de... Ei s-au axat că este anul nou și ofertă. Haide. Păi eu zic, la voi ce e? Anul nou? Da, la doi și anul nou e puțin mai târziu. Și eu zic, lăsăm anul nou în pace, dați să discutăm. Da. Până în fine, eu cred că totuși negocierile trebuie atinse prin discuții și lungi discuții. Da, și discuțiile astea enable you to understand interest and options. Și asta e chestia că communication și relationship e ceva care evoluează constant într-o negociere, într-o relație cu un client. Și deja voi cu ei nu mereu ați negociați.
conceptul ăsta, că să aveți oarecare perioadă în care deja e posibil să cumpere produsul vostru sau vor beneficia de serviciile voastre. Așa că e important să mențineți această relație cu clientul și prin asta să țineți minte de unele chestii care e pur personal din perspectiva lor le e important, ca să le puteți folosi mai târziu în negociere. Pentru că așa se discută, în special în ceea ce ține de contractele mari, de lungă durată. Da, poate o tranzacție de short-term like deal, yes, trebuie să te gândești foarte strategic în ceea ce ține care e win-ul meu în situația asta și care e win-ul lor. În ceea ce ține de când faci un parteneriat strategic de mai mult timp, e foarte important aceste elemente pe parcursul anilor, pentru că asta arată valoarea pe care voi o dați clientului, pe parcursul parteneriatului pe care voi îl aveți și de asta e mai ușor să negociați cu concepțiile astea, pentru că valoarea ofertei voastre vine nu doar cu prețul care îl dați la moment, dar e cu potențialul de viitor și pe bază de potențial, nu potențialul, pe bază de trecutul pe care voi deja l-ați făcut cu ei. În ceea ce ține de noi clienți, vorbesc asta foarte mult cu clienții, tot în ceea ce ține, dar e foarte important să povestiți despre alți clienți cu care lucrați. Și în ceea ce ține, spre exemplu, în situații în care vă e greu să comunicați, să faceți conexiunea cu un client, e foarte important de case studies. Case studies are very important in ensuring that you get through and to a customer that maybe it's new to you and it's not like they're not really aware of your performance yet in terms of the services that you're offering. Sunt conștientă de timp. Da. Cazul ăsta care am menționat mai trecut, vine un client nou, tu la fel de arăți un portfoliu cu clienți similari cu el, cu care ai lucrat în trecut? Da. Dacă ai dreptul să povestești despre asta. Spre exemplu, unele companii au un terms and condition in contractele ei. When they sign the contracts, they essentially ask you, we might in the future put your logo on our website, we might in the future ask you to become a reference case study, and maybe you can be a connection between o companie nouă cu care vreți să negociați, vrea să știi cum voi ați oferit soluția asta altei companii și dacă compania, prin mutual agreement, if the company agrees to share the experience publicly, they're in control of their information, you can facilitate a call, a meeting with the other company as well. Because especially when you're really driven by the value that you can bring to a customer, it's very important to have other customers that speak on behalf of you and they give you that focus. Also, it's very important to have case studies. So like, if a customer doesn't want to speak publicly or privately to anyone else after they implement your offering or use your services, it's good to have some feedback or like a summary of your offering in that regard. So, yeah. Aș spune că cazurile de referință asta e cel mai bun marketing pe care puteți să-l aveți, pentru că când e o prezentare și când puteți spuneți despre features, functionalities, despre beneficiile voastre, ele vin din partea voastră, dar nu vin din partea altor companii care au folosit serviciile voastre. Și adică, în realitate, marketingul, da, e foarte puternic, însă când o companie se uită la benefits of your solution and benefit of your services, atunci e important să înțelegeți că pentru ei e important relevanța voastră în industrie și ce ați făcut voi înainte. Și să vă spun, chiar și big players in tech au problema asta în unele industrii, când chiar dacă poți fi foarte renumit și adică soluțiile tale sunt folosite de toate, câteodată dacă nu ai backing-ul în cealaltă ce ține de industria corectă și best of breed is in a different industry, it's much easier to negotiate, in sense, to get to best of breed in that industry. Și de asta îți spun că case studies are very important. Conscious of time. So, în ce ține de how to prepare for your negotiation. Ați identificat interesele, e foarte important.
ați văzut care sunt alte interese. Și interesul nu e ceea ce trebuie să fie pozitiv. Poate fi și negativ. E ceva care îi pasă clientului în parte. Adică nu trebuie să fie ceva mereu pozitiv din partea lor tot. Poate fi și ceva care lor le trebuie, dar e o limitare. Da, poate fi și o problemă a lor, adică nu trebuie să fie totul pozitiv. Legitimacy e atunci când, iată, cu industry standards, cu faptul cum poți fi mai relevant în ceea ce ține sunt, spre exemplu, unele din perspectiva cybersecurity. There are a lot of requirements, for example, that companies need to fill to be able to operate at the moment, because cybersecurity is a big topic for a lot of organizations, and they have to adhere to certain standards. So sometimes it's even if your USP is around a certain legal framework, a certification that they have to do, that also could be an element that actually it's not even the need, but it's not even only the legitimacy, but it's also one of the interests for the company because they have to get qualified in that element. So that's another part where you can look in terms of those certification and legal elements to ensure that you can bring them into the circle of value that, as I refer to. Next is the communication and the relationships. From that, I will speak through some of the key elements, and I think as we covered that for us to understand the interest of the customer and potential options, we really have to listen to the customer, we have to actually talk to them. And actually, talking or listening cannot be just face-to-face. Listening can be their LinkedIn. Listening can be their Twitter. Listening can be their even Facebook. The listening that can be what has the company done, what's the company annual report. Listening can be if there is an event in the industry and they've been present there or said something. So listening can be from various perspectives. It's kind of like stalking, but in a compliant way. Curiosity. Curiosity, yes. So going back to the point of like, oh, well, I'm struggling to find their interest because I have never spoken to them. You can easily go onto the social media platforms and find their interest. So at least you have some reality checks based on that. So that's one of the elements. Maybe they could be enabled through communication and confirmed, but essentially you can essentially do that. And I think LinkedIn is a great platform, is evolved for a very long time, and I think a lot of people post a lot. So I think it's definitely something that you should be leveraging. One element of listening, it's also knowing how to and when to take a pause. In negotiation, especially when you have a conversation, we get very eager to sell and we get eager to talk to the customer, and we sometimes get very overly excited when we're trying to speak to our customers. But sometimes it's important to ask the question and take a pause, because sometimes, actually I think sometimes like 5 seconds, 3 seconds, they feel like an eternity. So sometimes in your negotiation, just try, without like trying to, when the customer doesn't give you a clear answer, try not to ask more questions, try to pause and wait. Because that silence might be awkward, but that will be very powerful, because it's going to make a very uncomfortable situation where it's going to be like, why is no one saying? And then suddenly some of the parties, if they have something else to say, they will say it. And that's one of the things that it's called dynamic silence, where you're trying to ask with a question with an intent, and you pause to wait what they're going to say. And they might say yes or no. I guess we're going to go into the asking question bit around yes or no. But if they give you a very short answer, and I've had this experience before, I would go into a meeting and the client will say, yeah, we're not really interested, not really a priority, and like just being very short and abrupt with me answering the questions. So me just sitting there and like with other colleagues and not saying anything, it was quite daunting for me as well. But you might as well, I don't know. I think one of the tricks as well what I use is sometimes I use a glass of water
I usually, by the time I drink water and put the glass back, that sometimes makes the customer uncomfortable because there is a silence and yeah, so they tend to speak. So maybe you use this if you want to pause and you kind of are very keen to talk. Maybe just take a glass of water. I think that could be one of the takeaways. Yes? Chestia cu pauza în timpul negocierii, cred că mai mult funcționează când ai un meeting tete-a-tete. Dacă ai un meeting online, să faci o pauză de 5 secunde, apare un pic straniu. Nu. Eu, marea majoritate negocierilor pe care eu le fac online. Faceți pauză 5 secunde. Da. Problema e care e posibil, și asta e din perspectiva video negotiation, și asta e important, să fie video. Pentru că dacă negocierea e pur și simplu pe telefon, da, adică asta să fie dificil, pentru că asta să creadă că nu aveți conexiune sau ați intrat într-un tunel sau ceva. Dar e foarte important, dacă aveți un alt punct, dacă aveți o negociere online, mereu puneți camera. Pentru că ei poate să duc la magazin sau să facă ceva, nu știu, să-și facă cafeaua de seară, cât voi încercați să faceți un pitch în ce ține de soluția voastră și adică nu o să fie serios. Așa că e important să fiți prezenți și asta e important. Ar fi foarte straniu să ai un meeting fără cameră pornită. Dar știți că sunt. Spre exemplu, am cunoscuți care lucrează în alte companii destul de mari și adică ei pur și simplu nu pun camera. Eu m-am deprins în special din COVID, din timpurile când am trebuit să lucrez de acasă, eu acum mereu, constant pun camera, adică... Sunt țările cu internet slab și dacă pui cameră, tot super tare funcționează și normal atunci niciunul nu pune camera. Ok, nu faci negociere atunci, de discuție. Trebuie mai bun. La milioane. Milioane, dar internet. Cum mai repede, cumpără. Cumpără să termin bani pe internet. În situația în care nu aveți posibilitate să aveți video, de exemplu, dacă trebuie să faceți video, deja în persoană, face-to-face, e ok. Dar în special, spre exemplu, din perspectiva când vreți să vă extindeți în alte țări și aveți negocieri online cu parteneri din alte țări, adică e destul de eficient să aveți conversațiile astea video. Da, dar ați spus că e awkward când chiar și pe video e silence sau nu? Sau asta? Faceți awkward și să vedeți că ați vă spui mai multe. Vă îndemn să aplicați asta când trebuie, nu chiar când mereu. În moment la Microsoft negociați, practic. Voi la Microsoft nu negociați. Nu, noi negociem. Ce negociați? Nu dați discount-uri, care negociere? Eu discount-uri. Sau pur și simplu cred că așa negociere. Negociază ca să scadă prețul la cei care negociești. Da, noi negociem cu clienți. În conceptul la rolul meu, noi negociem când, spre exemplu, companiile mai mari, spre exemplu, sau și în domeniul când cumperi o licență sau niște servicii de mai mică valoare, poate nu. Dar când faci un contract mare cu un partener ca Microsoft, ca Google, ca Amazon, Zoom, oricare în ce țin tehnologie și alții, e oricum tu discuți cu un sales representative care încearcă să-ți ofere un produs sau să-ți facă un upgrade la unele produse noi și adică oricum este elementul de negociere. Eu adică n-aș spune că noi intrăm într-un room și adică spun da, gata, hai să... Da. Nu, adică realitatea nu e așa. Clienții mai mici au tot oportunități de a negocia, însă nu direct cu Microsoft, dar cu resellers. Pentru că noi, ca oricare partener din companii de tehnologii, noi avem parteneri care vând soluții pe baza noastră. Și adică deja unele negocieri se întâmplă pe bază de asta. Adică sunt prin resellers, noi îi numim așa.
Deci, în ce ține de asking questions and tailoring your approach. I think we've covered briefly in terms of our conversation so far that asking questions is critical, and that will essentially provide you for the context for getting more out of the customer or the party that you negotiate with, in terms of their interest, in terms of their potential options, in terms of some of their restrictions, what are their kind of the legal constraints that you're trying to operate against with in that instance. And in terms of, it also helps you to tailor your approach, because by asking open-ended question and not a yes or no, and probably you already know that, like I think it's in a conversation, especially in sales, if you want to have an actual conversation with someone, don't give them questions that you will answer with yes or no, because that will be a lot of silence and that will be uncomfortable. It's very important to say why, what, like de ce, cum, pentru ce. Acestea sunt unele chestii care e foarte important să le aveți în vocabularul vostru când aveți o discuție cu un client. Pentru că da și nu, în special în convorbirile la început, când clientul încă nu știe poate valoarea în ceea ce ține de vânzări, în negocieri, posibil când doriți o claritate în un anumit subiect, spre exemplu dacă într-adevăr oferta lor va fi eficientă, atunci da, nu, e important. Însă când procesul e deja relevant în ceea ce ține de vânzări, atunci mai bine nu întrebați da și nu, pentru că eu nu cred că clienții deja au informația pe care să facă decizii pe bază de întrebarea da și nu, pentru că ei încă nu vă cunosc bine și adică în chestia asta. Handling difficult situations is very important because negotiation is difficult, and it's more that how you come out of it and how you handle this. It's very important to be always very positive and be very respectful, even if someone says no. You'd thank them for the collaboration. But you'd thank them for the negotiation and come back to them maybe in a week's time, a month's time, a year's time, depending. I think situational and self-awareness is also very important. And I think that goes back to the element of them having something beyond the priority of negotiating the certain deal. Because știm cu toții, viața noastră e complexă și are de multe dimensiuni. Și când voi negociați în momentul negocierii, persoana care negociați, posibil că are foarte multe elemente în spatele capului lor care influențează ziua lor de astăzi. Așa că e important să înțelegeți care e situația și adică să nu luați nimic personal. Și asta poate să sună foarte kind of non-professional, pentru că you're bringing personal elements into work, but it's very important that we are all human, and that's one of the things. Your negotiation parties, they're human, and it's important for you to be understanding, and even though they might be difficult, it's very important for them to be, it's important for you to be understanding, because that's also, I don't know if anyone of you heard of Chris Voss. Split the difference, that he has a concept of tactical empathy, and that could also serve you well, because if you build that element of trust with your client, and that sounds a bit sneaky, but if you build that level of trust with a client over the last couple of months, they have good conversation with you, and then if you bring up some of their situations and it's like, I don't know, they were in the last meeting, they were, I don't know, very stressed because their heating wasn't working and it was cold. And then if you bring that up, that makes that person more comfortable in a challenging conversation like a negotiation, because that will give them a personable outlet to the conversation that you're having. So that's also very important. So how you handle this situation? The practical situations with getting. Adică cum am sunt corect. Prietena noastră știi că odată.
No, I mean, I'm not coming with the solution, I'm coming with the empathy point. But yeah, I'm not an expert in that, but maybe I will. But yeah, as I said, it's very important to have that conversation. But then when you actually have that conversation, it's very important to think how you structure your deal. I don't know in terms of your solutions and services that you're offering, in terms of the companies they're coming from, but it's very important to focus on the value that you're going to give to the client. And the value comes from what are going to be the savings they're going to get from other perspectives, like displacement of competitive technology. What are the benefits in terms of their business strategic initiatives that they will be saving? Because that's the most important for them. It's how they're going to get value out of you. And it's not going to be how, it's making the personable based on the conversation that you had with them, is how you're going to bring them the value. And also, when you structure a deal, it's very important to think of realistically, if your product is very easy to deploy straight away, it's very easy to, I guess, give a very small discount, because you will see that actually, as soon as Mr. Customer, if you actually sign for this solution, you will essentially be able to make savings already from day one by using our product. But in reality, with some solutions as well, and some of the services, especially at early on, it takes time for them to realize the value. And that will also put pressure on their internal stakeholders, because they will have to report, why didn't they hit the certain metric? Why did they have to spend more money on, like, in my perspective, why did they have to spend more money on an IT provider, when actually the focus at the moment in the business is to improve employee retention, for example, and that was something key for them. So it's very important that you think about, from the signage of the contract, when do you think the customer will fully realize value? And based on that, you can think about creatively how you will argue your point around landing that deal, because your deal will sound much more reasonable if you give them, I give you this discount because by let's say you sign a contract in January, and by February time, by March time, you will be leveraging our solution. So for an annual contract, I, let's say, give you 25%, because that's like a quarter of the year and you're not going to leverage the solution. But you already got the commitment. And that's very important. In my perspective, I think that makes your offer much more personable, because you thought of their timelines rather than we give a discount to everyone who signed. Well, that could also be promotional offers are also very good and nice hook, but that's when you negotiate one-to-one in that regards. Like what can you bring to the table to the customer? Yeah, as I said, leverage the relationship and the communication cues. Make sure that you read the body language, read how interested they are in that conversation, because that also can tell you a lot. And ensure that kind of assess whether they're interested in pursuing it or not. And don't put everything on this first deal, because it's very important to understand that you will essentially negotiate it. And as I said previously, as soon as you land a deal, you will not look credible. If, for example, you land, by mistake, you land 20% discount, and then you realize, actually, that's too much, I'm going to give them 18. Your credibility will reduce. And sometimes you do have a situation when you have to take it back, but that's why you always go low on your first offer. Because going low, it's an opportunity to create a certain reaction from the customer. And it's very important for that first reaction to listen and understand, because that's an opportunity for them to tell you more information, specifically what do they need for this deal to be closed. So like, I sometimes like to play devil's advocate and basically go as my first deal as a deal that I will not even, like, I will definitely give them more, but I'm going with low just because I'm like, well, if they sign by this, then it's great. So I'm currently in negotiation with the customer, so I've landed like a very small, essentially, discount, which I know that they deserve more.
based on that. But the reason why I did it is because I didn't have enough information in relation to their budget. So I wanted to understand more. Why was it important for them to gain certain discounts? So that's why sometimes you can use the first offer. Don't go full in. Go weird in first offer, but that will create like a response. And if they're serious also about this product, they will start negotiating, because if they don't care, then and you gave them an offer that's not good, then I don't think they will care in general if you give them more. You can always go more, but you can't go less. That's kind of a concept. Another important is the priorities that they've shared with you. It's always making sure that you're keeping them accountable from that perspective, because any sort of commitments that a customer makes on a call in a negotiation, it's essentially an interest, and it's very important to respect that. And that's why it's important to not to stage your communication, but it's very important to be strategic around what do you say as a next step. Because if you do have a conversation and overshare, customer might always come back to you and say, well, you said this, but you said this, and you said this. And I thought we are in a partnership, and I thought I'm going to get value out of you. So it's very important for you to be very measured. And that's why the interest and options are a very important element for you to research, because you will know your restrictions on what you can share or not. And we know based on our culture that we can get chatty and we can like overshare sometimes in a friendly environment, because it's okay, like this happened, but that might compromise. If in a different setting, that might compromise you a bit when you overshare. And sometimes I overshared previously as well. And yeah, it's a learning that you kind of based on this, yeah. Isn't that it seems like it's also important to frame the offer. I mean, yeah. you can go low, but frame it as this is an offer for this next quarter. It's not like final for the next 5 years of our working together, right? Yeah. And then this kind of makes it easier to go less, to go lower, right? And not create expectations. Yeah. It's framing. Yeah, framing. Yeah, no, certainly. And that goes back to the value element and how you should be focusing on terms of deployment timelines and stuff like that. So, conscious of time, and we're actually having a lot of conversation, which is great. But yeah, I'm gonna try and speed it up a bit. In terms of the BATNA, which is the best alternative to a negotiated agreement. When let's say you put an offer on the table and you're starting the negotiation element, and then you're thinking, oh my God, this customer is asking too many things. I don't think I will be able, I don't really know what am I gonna do, if they ask more. It's very important for you to, based on your research and your discovery element in that regards, it's very important for you to make sure that you really decide with your colleagues the best alternative to a negotiated agreement, which is your BATNA. And I will start using the BATNA word because it's easier to pronunciate than the whole line. But essentially, as I said, it's the most it's essentially what's going to be the win-win scenario in that element. And the win-win scenario could be also a worse perspective in that regards for you as expected, but there is an element of value, which actually I will use. There is a concept called Pareto optimal efficiency, of the optimal agreement based on the Pareto, and it's essentially called value to us, value to them. But essentially, our value could be here, and
essentially, this could be our best consensus in terms of the value. So it might be the case that in the negotiation, the value could be, value for us could be higher or lower, but essentially this is considered as a wasted value. The whole thing, if you go more up in that scenario, so if you perceive the value being someone is giving more value or receiving less value, essentially, if you go a bit further that way, that's wasted value. It's very important to find an in-between element in that regards. And then I'll actually speak about this more a bit later. But I have a... Ca un exemplu, așa, ceva simplu. Este oarecare limită în ceea ce ține de negocieri în care voi să aveți un beneficiu într-o situație. Și e important să înțelegeți când e ok, când valoarea voastră n-a să fie percepută. Posibil, spre exemplu, în ceea ce ține de soluții. Software as a service solution e foarte bun exemplu. Voi aveți o soluție cu foarte multe funcționalități, care pe baza e, de exemplu, premium, basic, enterprise. Spre exemplu, voi tare vreți să vindeți enterprise. Dacă tare clientului îi trebuie basic și voi tare vă focusați să dați features and functionality of enterprise la un preț foarte jos. De ce? Că voi vreți să-l vindeți. Voi vreți mai mult enterprise decât basic. Dacă tare la client lor le trebuie basic. Și conceptul este că voi ați făcut un discount atât de mare la produsul vostru enterprise, numai ca voi să vindeți un produs care voi îl credeți mai premium la un client care, într-adevăr, la moment, nu vrea. Și adică n-a să folosească, pentru că voi n-ați puteți să-l vindeți mai departe. Și conceptul ăsta de discountul cealaltă, asta e wasted value, pentru că voi ați dat niște discounturi pentru care nici n-a să le folosească, nu că nu merită. Posibil că merită din perspectiva de parteneriatul vostru, dar în real, adică n-a să folosească mai târziu. Așa că așa e un exemplu. Adică, does it make sense? Nici ca recomandare nu să fie măcar. Da, adică nu ca recomandare, că nici n-a să folosească. La sfârșitul de contract, ați vă duceți la ei și spune cum ați folosit soluția. Eu spun, da, mie nu mi-a trebuit funcționalitatea asta. Dar voi ați crezut că eu o vreau și... Concurenții mai buni. Concurenții mai buni din cauza că e mai simplu, mai țară. Nu, pachetul care pachetul. Când era mult pentru ce au nevoie. Da. Pentru că lor le e important să aibă o soluție mai mică. Pentru că nu toți doresc, adică o soluție foarte mare care are 1000 de funcționalități și adică asta din perspectiva soluției. Dar sunt și alte scenarii, dar mi-a fost mai ușor să spun din perspectiva asta. Așa că putem să discutăm despre asta și mai târziu, că sunt conștientă de timp tot. Dar ca tare, asta mă aduce la următoarea conversație. Cum vă pregătiți de o negociere? Cercetare, nu? Da, așa ca idei. Idei, cred că trebuie să vezi cine persoană, compania, care sunt exact interesele, cam ce ar putea să ofere. Noi avem un premiu. Dar, spre exemplu, în contextul, voi deja v-ați întâlnit cu clientul. Deja vreți să-i faceți oferta. Dau lui microfonul. Nu, dar în sens că vă întâlniți cu clientul, vreți să-i puneți oferta pe masă. Cum vă pregătiți de întâlnirea aceea cu ei? Îl jurbuiești. Trebuie să anticipezi întrebările care... Eu cred că cel mai important este să anticipezi întrebările care potențialul clienții ar putea oferi. Cam chestia cu anticipare. Anticipare. Să știu Probabil, din perspectiva mea ce aș face și ce de fapt am făcut, e, cum spunea și colegul, să prevezi întrebările și să găsești argumente la aceste întrebări și respectiv să setezi, de fapt, și cadrul ăsta și legal, pentru că ar putea să fie și propuneri de genul asta, să vezi
la nivel de prevederi legale care sunt limitele de negociere și de acțiune în acest sens. Cred că asta tot. Câteva mecanisme strategice care ar oferi posibilitatea să fii mai flexibil în comunicarea cu potențialul partener. Doamne, se că e claritatea cel mai bun, adică cât e mai clară situația, cu atât mai ușor decurge conversația, să mai puține de astea nelămuriri, stresul, cred că starea emoțională este mai bună, adică foarte clar că ceea ce vreau, cât este mai clar, presupun, cât este mai clar. Și apoi să încep cu discuție. Discuția deja poate să ajung la cifrarea detaliilor, dar sigur că o întrebare bună și se schimbă totalmente. Da, chestia de stres e un concept foarte interesant pentru că e foarte ok, în special când ai o negociere foarte importantă, să fii stresat și câteodată să vorbești prea rapid. Și poți să vezi că o persoană e puțin uncomfortable in situation, ei încep să vorbească mult mai repede în negocieri și puteți să vedeți conceptul ăsta. O strategie pe care o fac din când în când e înainte de ca să intrați într-o negociere destul de importantă în care sunteți puțin stresați, să faceți box breathing, care să inhalați de 4 ori, țineți de 4 ori, inhalați de 4 secunde, țineți 4 secunde, exhale 4 seconds, keep 4 seconds. Și așa faceți o minută. Și să vedeți că stresul o să duc. 7 secunde? Nu, e 4 secunde. Asta e... Da, dar e un concept foarte relevant nu numai de negocieri, dar în general de diminuarea stresului și, din nou, cum să fii calculat în ceea ce țin de conversații, câteodată în ceea ce țin de negocieri e foarte important, adică ce spui tu, adică cum te prezinți și stresul e un element foarte important care poate să influențeze asupra discuției și cât de clar sunteți. De exemplu, mă gândesc la jurnaliști când suntem mai mulți startup-iști, mă gândesc la în zona asta, Ivo Dai, când negocierea asta e ultima, presupune. De exemplu, este normal să fie așa, cu stare. Da. Toate că am spus mai devreme, atâta nu vorbește repede. Atât de multă lume stresată, de-abia și mai știu care. Negociază, dar în definitiv, la startup-ii spune la început, la o firmă mai mică, poate acolo este foarte important. Da. La un call center, iar au vânzările pune acolo și depinde bonusul de la sfârșitul lumii de chestia asta. Dar iarăși mă întorc la Microsoft. Atâta putem certa, atâta putem lua. E personal ce ai nevoie de 4 secunde. De imersiuni din asta. Da, și să ești la lucru, adică vorbesc concret la Microsoft. Atâta putem să cedăm, asta nu putem să cedăm și alta este. Da. Poți să răspunzi? Adică din perspectiva... De ce ai stres? Asta am ideea. Eu cred că voi aveți oricare asumări. Că voi credeți că dacă Microsoft intră într-o negociere cu un client, noi intrăm și punem condițiile noastre. Ca tare nu e așa. Nu neapărat, dar în sensul că poate atâta știam, nu ești este altul. Asta e. Nu, cred că... Văd o mașinărie mai mare și mai mult inflexibilitate. Da și nu. Este de ce că, din perspectiva la Microsoft, noi avem oricare limite în ceea ce ține de unde noi putem să... Asta e care cu Best Alternative BATNA. Care e alternativ, adică unde e, what is our walk-away position? În ceea ce ține în care noi credem că să fie wasted value. Și probabil, da, în unele chestii noi știm care e limita și e interesul altor companii adică să fie, dar în real e destul de stresant din ambele părți, n-aș spune. Și de asta eu respir destul de mult, așa că am abordat această tehnică destul de frecvent. Dar da, multe, cum ați menționat în spate, e foarte important să fii
gata să știi care unele întrebări și să le pregătești chiar. Posibil și niște răspunsuri. Poate chiar nu răspunsul complet, dar să ai o indicare. Da, dacă ea se menționează pe subiectul ăsta, eu pot să discut despre asta. Însă, una dintre cele mai importante, și în special dacă aveți o negociere unde numai 1 la 1, e ok. Dar când aveți o echipă care împreună voi încercați să aveți o întâlnire sau în care încercați să negociați un agreement. Spre exemplu, din perspectiva la Microsoft, noi avem și vânzători care vând produsul direct și deja eu sunt în rol care vin ca negociator în ceea ce ține. Și e foarte important când ai o echipă în care negociezi să divizați rolurile și responsabilității în ce ține. Da, probabil din perspectiva startup-urilor voi sunteți mai restrânși în ce ține de echipă și probabil e 1 la 1. Dar deja când voi creșteți mai mari, e foarte important să aveți acest element pentru că foarte multe chestii ca negociator, voi faceți acest research, you will do that research around the situation and it's very important for you to know your grounds and don't overshare because the challenge with other people speaking over you, they might not know the context, they might not know the play that you're trying to do. So that's why it's very important for them to know, I'm going to speak only. You're going to listen, and we can we can debate after the call about this. But at the moment, I'm speaking, and you don't commit anything else. Like it's very important for that. Because we have sometimes a position when a person might not be aware about the negotiation thing and they might give a glimpse that we might offer something more. So that's very important in terms of that. But let the other party say yes or no because that's a way for you to bring it back. Mereu, always point out the things that you have in common because that's like when you land like the framing element. When you're on a meeting, make sure that you are giving clear understanding how you've listened to them, and then it makes it very relevant for them why this offer is for them, not for 100 other companies that you're trying to reach out. So it's very important to say this. And another element as well, and I guess it's also quite useful in terms of any sort of organization, is trying to say no without saying it. Să zici nu fără ca să-l spui. Și asta era un concept pe care eu am trebuit tot să-l învăț. Perspectiv cultural, eu sunt foarte directă în ceea ce ține de conversațiile mele la serviciu și am avut o discuție cu managerul meu după câteva negocieri, care mi-a spus, Dana, tu spui nu tare ușor. Tu închizi careva, tu pierzi oarecare oportunitate să-i întrebi. Adică, da, eu sunt de acord cu tine, că noi nu trebuie să semnăm acest contract, dar tu nu trebuie să spui nu. Și pentru mine asta puțin, când am început să lucrez în domeniul negocierii, asta m-a surprins. Adică cum? Eu știu limitele mele și clientul ăsta încearcă să mă iei peste limitele astea. Și adică, eu știu că noi n-am să semnăm contractul. Dar asta e potențialul ca tu să explorezi care sunt alternativele. Cum poți tu să înțelegi mai mult în ceea ce ține de... Că potențial limita ta e aici. În contextul în care nu aveți un agreement în ceea ce ține. Spunem că oferta voastră, limita voastră e aici și limita beneficiile care clientul le are aici, dar beneficiile voastre sunt aici și aici e limita. Voi mai departe de oferta asta nu vă duceți. Și ei nu vreau să duc în partea asta. Atunci negocierea are loc și asta e potențiala ofertă, dacă într-adevăr vreți să aveți, if you really want to sign a deal, and it's very important, like you said, end of quarter, important to sign a deal, then you can explore how can you potentially move that limit and how the customer can move that limit to potentially find the common agreement.
I'm not saying that it has to be, but it's a room to play if you have to, if you have the opportunity to do so. That's why it's very important to say no, and that's why it's important to ask questions, because if a customer says no, you can say why, you can say ask questions. Like for example saying, yeah, this discount doesn't work for us. Why does this discount work for us? Which discount will work for you? One element as well, what I'm usually saying to the customer is that how far do you think are we from reaching an agreement? Because if you're at this point and you're by your limit, and if your customer tells you, yeah, you're miles away, you need to give me more, then realistically, you're not going to sign an agreement, because you're already at your limit and you're trying to work hard to go past. So if a client says, yeah, I want much more, you're not like, you have to work really hard on this offer, and you really worked hard already on this offer, realistically this deal is going to compromise you. So that's why it's important sometimes to have, when you are already like feeling like you're giving a good offer and they still don't like take it seriously, you can be just fully transparent and say, what does it like, tell me, don't tell me how much, but like if you can't, but tell me how far I am. Am I too far, or like if it's close? And if I'm close, then yeah, it's important to get that. So yeah, I think it's a lesson that I like cherish quite a lot, and I now try and apply quite a lot in my conversations. Any questions? Deci sunt exemple zis că aveți limite, da, companie și exemple în care limitele setate și cât de aproape, de exemplu, net client spune asta, net clientul poate avea, de exemplu, din client care și ați trecut un pic despre limite pe clientul dacă ai mai aproape de el. Da, la moment chiar la moment am o negociere în care noi probabil o să trebuiască să trecem de limita noastră și pentru că la moment compania cu care negociem au, după COVID și după toate, au avut un mass reduction în ceea ce țin de contractul lor, își reduc și au avut they had a very good deal in their previous contract when they had more employees, more revenue, and they had significant budget constraints. They're going to divest some business. And we are negotiating with them that element. At the moment, they don't have the power because they're not buying any new technology. They're not investing with us more. So why we have to be interested in them to give more? And that's where the power of like partnership comes to play. And then when you think about long strategic goals, because realistically, we will have to close this deal at some point because it's important. Like the customer is big enough for us to not lose it. So it will make an impact for us. So we had to go back and assess with like the leadership team on how much we can give, and just have a conversation on a leadership level, like CIO, CEO, to make sure that they have an understanding that this is our limit. And usually it's something that, as long as that element of value is not completely eroded, so like we are not actually incur losses on this agreement, I think we are okay to agree to this. So that makes sense. Yeah. În conceptul de navigating a negotiation, and I'm conscious of time, and I saw that we have some refreshments in the back. I won't spend too much in terms of the navigating, and to be fair, we've spoken it already. But one of the things that's very important in the negotiation, I'm gonna call back. If you take a picture. I think we've already spoken about this concept, but, okay. And I think it's a conversation that we are evolving anyway. But anchoring is the bias that I was talking about, is that the first is the tendency to rely too heavily on the first point of information, and that's why your first offer is the
the offer that will kind of set the tone of the negotiation. And I'm conscious of time that I'm not going to spend too much of it, but that's uneori în conversațiile noastre de negociere îmi spune, chiar și când cu managerul discut, care a fost ancora. Și asta sună puțin bizar, dar care e ancora pe care ai pus-o în oferta asta? Și adică conceptul de ancora e destul de prevalent. Cu ancora asta e prima ta ofertă. Care e oferta ta pe care ai pus-o prima, care să schimbe the trajectory of the flow as you go through. Și asta e un efect pe care eu deja am comunicat despre el în ceea ce ține de cum e important să construiești prima ofertă. Și de asta e un element foarte important. Un alt element important în ceea ce ține de negociere e mirroring și labeling. Și dacă voi ați citit Chris Voss și știți de el, am să dau și detaliile cărții pentru că el e un former FBI hostage negotiator and he's applying those knowledge in terms of negotiating with people. So when you speak and how that technical empathy, how you can be more empathetic with your customer, it's very important to be leveraging those techniques. Mirroring, it's when you have similar body language, similar you mirror some of their words. You're trying to kind of frame in terms of what's the attitude that they have to make sure that they feel more comfortable. Because sometimes when we are in negotiation, we tend to this allows us to find a common ground. It might be that they are very strange to this process, so they might be feeling very uncomfortable. So it's very important for you to give that element of similarity in that regard. Sometimes, for example, what we do when we join a meeting with a customer and we present the pitch deck, we do have, that's probably something that you also do, is that you have the background of the logo of the customer and your logo, and it's like on the presentation, like assuming that it's already something together. Or sometimes you have a background on Teams or Zoom, whatever you use, and you use something, I don't know, their office or like the name of the company, because that makes them feel like, oh, like that's like something you assume you're already a partnership. It's something more relatable. But mirroring is also, it's about body language as well. It's about verbal, but it's just making sure that it's important to make that. In terms of labeling, that's another important aspect, because for example, if you have initial feedback from the customer, or they're giving you constant feedback that they're not happy about something, or you acknowledge their feelings. So you say, you seem frustrated. And that just makes them realize, oh yeah, like, may I ask why? Like, as in like kind of develop the topics. And it gives them an element to label their emotions and make you feel like, oh, it seems like this is a situation that we won't have it's a very hard to compromise on this situation, because that's an element that's quite important, and emphasize the fact that you are trying to be appreciative of their concerns and actually take them into consideration, because ignorance is not great in that. You have to acknowledge everything. Even though you don't agree with it, you have to acknowledge it, because from their perspective, this is something that's very important for them, and you have to be acknowledged. If you will dismiss it, they will not take this seriously from that perspective, because they will think that you're not taking their needs seriously, and you think of your needs only. And that's one of the things that's very important in that. Now, in a relation... La slide cu ancora. Da. Care este strategia pe care o utilizați la momentul în structură ofertă? Puneți o condiție mai valabilă, mai puțin valabilă, care este? Da, în conceptul de, cum am discutat puțin și mai înainte, e important să faci research-ul pe bază de care e oferta pe care voi ați vrea. De obicei, când structurez o ofertă, eu deja știu care e oferta pe care eu aș vrea adică real nu care e limita, dar care e o ofertă bună. Și de obicei scot puțin din ea.
și mă duc mai jos. Pentru că, de obicei, mereu, clientul să aștepte mai mult. Adică tu poți spui bună ofertă și el să vrei mai mult. Adică asta e. Dacă ei nu vreau mai mult, asta înseamnă că ei nu știu cum să negocieze și adică nu sunt interesați. Pentru că orice, în special când aveți negocieri cu genul procurement sau legal, it's their job. They have to get a better out of the things that they got. And by giving them too much at the start, you make them believe that they can get more. So always go less in first. But based on your research, like legitimacy, and like frame it in a way that it's related to your deployment, it's related to time to value, it's related to our promo offer that we have, because we have a promo offer at the moment, that's why we're giving you this discount. So like make it sure that it's relevant in the context, personal to them in that regard. Ok. Ați prezentat oferta și clientul vă spune nu. Și voi deja you reached your limit and yeah, that's it. Ce faceți? Încerc și dată. Da, chiar asta am vrut să întreb, cum se de negociere, practic asta se întâmplă. Da. Da, la moment atât. Propun că e o pauză. Nu, îl întreb și puțin. De ce? Da. Este o listă de acțiuni pe care puteți să le faceți. Asta e foarte în ceea ce țin de BATNA, e foarte important să știți care e limita voastră, care într-adevăr e limita la care voi să aveți losses, basically. At which point you will incur losses and actually this deal is not going to be profitable. In a startup environment, it's quite common for you to give a lot of value at the start because you would hope that they will realize value and maybe you might give more than usual. But it's very important in any sort of negotiation is to define yourself at which stage I will no longer have a benefit, because that's going to be an important element. And going back to the question of how far are we from this? That's another question. De ce? Și cât de departe noi suntem? Adică cum credeți? Suntem departe de soluții sau aproape de soluții? Asta e tot important să întrebați, pentru că probabil maybe they just needed a couple of tweaks, or maybe they needed much more in that regard. So again, yes, research the party's interest, go back to the interest. Maybe there is some element that you can refer to, like for example, the cybersecurity qualification, the certification that they need. You might go back to them saying, but what are you going to do about that certification? Because you're not going to be legally, like, oficial n-ați puteți să operați fără certificatul ăsta. Ce o să faceți voi? Adică, în realitate, dacă spune, da, nu ne trebuie, asta e dubios, dar dacă spune că ne ducem la competiție, another signal that it's time to get out, because, adică ei deja dacă au decis cu competitorul, probabil că, adică nu vă pierdeți timpul, vă focusați pe alții. Dar but at least beyond saying no, you at least know the context, that they went to a competitor. Yeah, be open to consider other option în ceea ce ține de dacă ei spun că ne trebuiește mai mult în ceea ce ține de ofertă, e foarte important. Și, cum ați spus, mai încearcă. De obicei, în situații în care eu primesc un mesaj negativ în ceea ce ține de negocieri, și în care, într-adevăr, știm că nu se mai întâmplă, noi le mulțumim clienților și deja îi punem in the marketing funnel. So then we can still provide them value through marketing events and like they're still going to be a marketing target for us in terms of potential selling for the future. And thank them for the collaboration. Be polite. That's another thing. Always be polite. If they tell you no, be respectful of their decision, because their decision, they might regret it later, but it's their decision. And then if you come across as bitter or like not appreciate their time, it comes across that they don't want to be a partner with you. So maybe I'm saying something very obvious in that regard, but it's very important to respect that decision and
not try to combat it, because we're all adults and we're all making decisions influencing decisions that is affecting the business. So we want to be sure that our decision makes sense. So that's an element that's quite important in that. And yeah, if it's time, if it's okay to walk away, and if you have given everything you can, then it's okay to walk away, because there is hopefully some other, because essentially if you would invest more time in this, you're not going to get value out of it. You're going to waste your value in that. So in a positive note, let's say that the customer said yes, because I didn't want to finish the presentation on the client saying no. If a customer says yes, and you've achieved that limit, it's very important for you to summarize and communicate everything that needs to be signed. A yes doesn't mean yet that everything will go right, because and yes has to be communicated clearly. How are we going to achieve that goal? How are we going to get through all the steps to get that signature? For example, from big technical vendors, there is a big process. After a customer says yes, there is also an operational impact that we need to do and to complete up until we actually get those money and that invoice into our system. So it's very important to essentially focus on this. And yeah, just make sure that you set clear timelines on when you're going to get signed the agreement, and make sure that it's very clearly outlined, because sometimes things get busy, deadlines are missed, and you don't want to miss on your deal being signed or this partnership being completed. So yeah, in summary, preparation is key. It's probably the most important thing in your negotiation. Speaking is actually less important, because you speak what you prepare. And be very transactional about that. Always focus on the value that you're bringing to the customer. Always reframe it from a perspective, what are they going to benefit from this? Never think about what they're going to lose, but think about what they're going to get. What's the additional perspective in terms of what you can bring them? Always ask open-ended questions. Make sure that it opens the dialogue and make sure that they are engaged. No is an opportunity to ask more questions and get closer to the party, but also know when you reach your limit and then you can't really move any further. And then yeah, know your walk-away position, and this is a time to reflect. And sometimes you just take a month. If there are certain companies may have certain deadlines to which they adhere. And realistically, an indication of deadline is also an important element, because realistically, if they say they need to make a decision by then, and they tell you no, because they have to have a solution in place by January, realistically, it's going to be tough for you to renegotiate and go back again. But if, for example, it's something that it's a solution that they haven't used yet, or they don't have any competitive technology yet in place, that's a great opportunity to reassess. And sometimes negotiations are based on budget. Negotiation outcomes happens on budget, and then when the customer says, sorry, no, but I would be happy to revisit this next year because our budget cycle is different. And that's one of the things that very important is especially with organization, they set their budgets on a yearly basis. So that window is when they assign how much money they're going to spend on which services. And usually it's actually quite good from a sales perspective to catch those deadlines, because that's an opportunity for you to pitch. Because if a CEO or COO already would have decided the budget for the next year, and they said that they don't have money, so they already, let's say January, they already set the budget for the next year, and you're negotiating a deal in March, and they said, sorry, we don't have any more budget, it might be the case that they actually don't have any budget, and you might have to go closer to December or November, when you know already that they are setting their budget that time, because they might be able to include you into the budget, because they might think about the strategy of that. So that's another element, ensuring to make sure that you know the budget cycle of your party, because that's an important element. Yeah, speaking about the books, some of the books, I think Never Split the Difference is the Chris Voss that I've mentioned. Getting to Yes, it's also another book. I'd probably say it's the
foundational book, and then also Bargaining for Advantage as well, which is one of the kind of core books as well in negotiations. So that is an element. And another thing, and then you can take a picture of this. That's obviously we've spoken about the 7 elements of the negotiation today, and I hope that was insightful. But that's an element that you can potentially put on a piece of paper when you prepare for a negotiation. It's something to scribble and kind of give you a clear view as to what's the state and what's the communication that you can bring to the table. So yeah, I'd say thank you. You can connect with me on LinkedIn if you'd like. But yeah, so yeah. And yeah, I think we are done. If there is any questions, I'm more than happy to take them in as well later. But yeah, if there is any imminent question now, careva întrebări? Nu? Atunci